Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Scorpion. Încep prin a descrie la nivel general tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Să vedem la nivel general ce ne transmite energia lunii. Această lună, pentru voi în mod dedicat, aduce o recalibrare majoră a valorilor, a resurselor și a modului în care vă gestionați banii, încrederea, dar și intimitatea. Energia acestei luni activează două axe principale: axa banilor personali și a banilor comuni, împărțiți cu ceilalți, și axa cunoașterii. Acest joc între ce este al tău și ce este împărțit cu ceilalți devine o temă principală pe parcursul acestei luni. În același timp, Marte, Venus și Soarele vor activa împreună casa a treia. Asta înseamnă comunicare, contracte, învățare, mobilitatea de zi cu zi. Se conturează o lună în care puteți avea parte de revelații financiare, relaționale, mentale, dar și începuturi noi foarte puternice. La început de lună se formează aspectul de lună plină din Gemeni, iar pentru voi acest lucru se întâmplă în casa a 8-a. Această casa a 8-a este casa care ne vorbește despre resursele împărțite cu ceilalți, banii partenerului, banii celorlalți, despre investiții, credite, taxe, impozite, intimitate, psihologie, transformări și tot ce avem ascuns în subconștient. Această lună plină luminează zone foarte sensibile și scoate la suprafață adevăruri pe care le-ați ignorat, le-ați suprimat sau le-ați amânat. Nu este deloc o energie superficială pentru voi în casa 8-a, pentru că aceasta este casa voastră organică. Ce poate aduce concret luna plină în arhetipul Gemeni? Claritatea asupra unor situații financiare, împrumuturi, credite, datorii, moșteniri, un moment în care să ai parte de adevăr, de autenticitate pe zona unei relații foarte intime. Poți înțelege unde pierzi energie, bani, dar și putere personală sau putere fizică. Te poți elibera de un atașament foarte toxic. Te poți vindeca de blocaje interioare, de frici, de temeri de care poate anterior nu erai conștient. Energia acestei luni pline vă obligă să vedeți lucrurile pe care preferați anterior să le evitați. Dar odată văzute, să știți că pot fi foarte ușor lucrate, integrate sau eliminate din viețile voastre. Apoi, Neptun, Marele Neptun, își reia în sfârșit mersul direct în Pești pe zona casei a 5-a. Casa a 5-a înseamnă creativitate, iubire, copii, hobby-uri, exprimare personală, dorințe, bucuria vieții. Când Neptun își reia mersul direct, începe să clarifice zone unde a fost foarte multă ceață, cât timp a fost în retrogradare. Iar această perioadă poate aduce mai multă claritate în iubire, inspirație acolo unde existau blocaje pe creativitate, reactivarea unei pasiuni mai vechi, o viziune nouă asupra modului în care îți exprimi talentele, vindecarea emoțională a relației cu copiii în cazul în care sunteți părinți. Pentru voi acest tranzit este extrem de benefic, vă deschide inima, imaginația, vă ajută să vă redescoperiți bucuria vieții și să clarificați foarte multe lucruri care au legătură cu modul în care iubiți. Apoi Mercur intră în Săgetător, schimbă semnul, activează casa a doua, care are legătură cu banii noștri, cu valorile personale, cu resursele, cu încrederea în sine și cu stabilitatea. Mercur în casa a doua a banilor îți activează mintea, te ajută să te orientezi către partea financiară. Ce poate aduce acest tranzit? Negocieri financiare, oferte financiare, discuții, contracte, idei de investiții, recalibrarea prețului serviciilor tale în cazul în care ești antreprenor, reevaluarea valorii personale. Pe scurt, putem începând cu această lună, să gândim diferit, iar voi puteți să vedeți relația cu banii diferit și modul în care vă apreciați voi munca, sigur că diferit, înspre binele vostru. Marte intră și el în Capricorn, activează casa a treia,
comunicarea, studiile, frații, neamul, familia extinsă, acte de tot felul, drumuri pe distanțe scurte, mentalitatea și informațiile. Asta înseamnă casa a treia. Și Marte, planeta acțiunii, aici vă face foarte puternici mental. Gândirea voastră poate deveni fermă, hotărâtă, dar și tăioasă. Pot apărea tot felul de discuții foarte importante, fie despre semnarea unui contract, fie puteți începe un curs, fie aveți foarte multe drumuri de făcut pe parcursul acestei luni. Ai capacitatea și puterea să îți aperi ideile, să spui lucrurilor pe nume, ai curaj în comunicare, dar ești și foarte mobil, fâșneț, repede rezolvi lucrurile. Poți fi mai direct, ca de obicei, ceea ce poate fi constructiv sau nu, depinde de situație și de context. Să fiți atenți în acest sens. Apoi se formează aspectul de lună nouă din Săgetător, ne întoarcem în casa a doua și este una dintre cele mai importante luni noi ale anului pentru voi, pentru că vine cu o deschidere, cu o nouă sursă de venit, poate veni cu un nou flux financiar, cu deblocarea fluxului financiar, cu schimbarea felului în care câștigi banii. Poate te gândești la niște investiții și acum le poți face, te poți interesa. Poate fi o recalibrare în ceea ce privește stima de sine, să te vindeci, să te simți mai puternic. Poate fi începutul unui proiect important care îți poate aduce un profit foarte bun. Casa a doua este fundația ta materială, iar o lună nouă aici îți spune că este timpul să te reinventezi financiar, să fii mai atent la ce economisești, la ce cheltui, la tot ceea ce are legătură cu partea financiară. Apoi schimbăm sezonul, soarele intră în Capricorn, activează și el casa a treia, unde deja Marte și-a început tranzitul și va aduce mai multă lumină în gânduri, în discuții, în decizii, pe zona comunicării. Practic devii foarte vizibil, vocea ta este auzită, ești ascultat, îți extinzi influența, poate începe o perioadă foarte favorabilă negocierilor, poți avea claritate asupra unui proiect pe termen scurt. Casa a treia pentru voi devine scena principală când vine vorba despre idei, informație și exprimare. Te poți înscrie la cursuri, poți face fel și fel de lucruri, însă nu vor fi discuții fără sens, ci discuții cu un rezultat clar, concret și bun. Apoi Venus intră și ea în Capricorn, alături de Soare și de Marte și aduce armonie, înțelegere și colaborare, fix în prag de sărbătoare. Pentru că Venus este zeița iubirii, ea aduce lucruri bune, frumoase, vine cu îndulcirea relațiilor, îmbunătățirea relațiilor, mai ales cu fratele, cu rudele, poate aduce popularitate, poate aduce semnarea unui contract extrem de norocos. Creativitate în comunicare, atracție romantică, prin mesaje, prin idei, puteți cunoaște pe cineva în mediul online. În ultimele zile ale acestei luni poți fi un bun orator, pentru că poți fi convingător, elegant. Este o lună foarte bună pentru a stabili o strategie pe zona de marketing, de scris și de comunicare. Vă puteți inclusiv apuca să scrieți o carte sau memoriile, fiecare după caz. Ca și concluzie pentru voi, este o lună de transformare emoțională profundă pentru că avem evenimentul de lună plină din Gemeni care închide foarte multe negocieri, foarte multe gânduri se pot clarifica, foarte multe gânduri care v-au stresat se pot dizolva. Apoi ai parte de noi începuturi, poți beneficia de bani în plus, de o nouă sursă de venit, îți poți schimba inclusiv locul de muncă dacă asta îți dorești, chiar dacă sunt sărbătorile de iarnă. Este o lună în care te poți reconstrui, dar din interior către exterior. Să vedem acum ce ne spune și energia prin cărțile de oracol. O lună bună pentru voi. Ar fi ideal să fiți atenți la cheltuieli. Să vedem. Scorpion, decembrie. Peștii și pe Neptun, care își reia mersul direct în casa a 5-a, în relația cu ai voștri copii, în zona de iubire, cum iubesc. Neptun, să știți că este planeta spiritualității, a câmpului de energie, însă este și maestrul iluziilor și acolo îți poți reveni în relația cu ai tăi copii sau în legătură cu modul în care iubești pe cineva.
Poți deveni mai creativ, poți accesa frecvențe mai înalte dacă ești artist, dacă lucrezi în acest domeniu. Sau îți poți descoperi talentul, îți poți redescoperi bucuria vieții, care vine prin credință, prin încredere. Fecioara, în opoziție cu Peștii avem Fecioara, iar în opoziție cu Neptun, în acest moment va sta casa profesiei, să mă simt util, cine sunt eu, statutul meu, profesia mea, cariera mea, imaginea mea publică. Pentru că harta voastră, mai ales pentru ascendentul în Scorpion, spune în felul următor. Ești foarte meticulos la locul de muncă și s-ar putea să pierzi energie pentru că te ocupi de prea multe lucruri deodată și este important pe parcursul acestei luni să înveți să delegi. Nu poți face totul deodată sau nu poți face tu totul. Și Jupiter. Când Jupiter va intra în semnul vostru în Scorpion, putem spune că lumea din jurul nostru oficial s-a schimbat. Va fi un tranzit foarte important și veți vedea. Pe măsură ce trec anii, mai avem puțin până atunci, dar acel an va fi extrem de important, nu doar pentru voi, ci pentru toată lumea. În acest moment, Jupiter este în Rac, în retrogradare și poate scoate la suprafață un sacrificiu pe care poate îl faci pentru familia ta. Lucrezi pentru familie, lucrezi pentru alții, iar asta poate fi bine, poate fi mai puțin bine, pentru că s-ar putea în tot acest proces al carierei, al profesiei, al locului de muncă, să faci doar ceea ce trebuie și pentru că trebuie și să fii uitat să te și bucuri de ceea ce creezi. Iar această lună îți aduce prilejul să te bucuri de familie și să îți redescoperi bucuria de a trăi și bucuria de a face ceea ce faci sau să găsești drumul care te bucură. Profesia care te înalță. Sensul. Să-ți găsești drumul, să-ți găsești sensul. La nivel creativ, la nivel general, în relațiile de iubire, în raport cu ai tăi copii. Poate fi o lună în care poți adopta, poate apărea un copil în viața ta. Să vedem pe zona de relații, plan material și emoțional. Ce ne spune energia lunii decembrie? Este o lună în care puteți folosi energia orientării către detalii din arhetipul Fecioară pentru absolut toate aspectele importante din viața voastră, mai ales dacă aveți de achitat niște datorii sau dacă vreți să faceți niște investiții. Pe zona de relații, ai fost foarte mult timp retras, izolat sau te-ai ocupat, avem aici eremitul, care este arhetipul Fecioarei, de foarte multe lucruri la locul de muncă și s-ar putea să simțiți nevoia o perioadă să vă retrageți, să vă luați un concediu mai lung sau să petreceți mai mult timp cu familia voastră, pentru că asta contează cu adevărat. S-ar putea voi să fi fost foarte stresați, foarte ocupați la locul de muncă, de nevoie, de plăcere, fiecare după caz, iar această lună îți spune resetare, trebuie să îți găsești locul, să vezi ce contează cu adevărat. Poate fi o nouă ofertă de loc de muncă, poate fi o investiție care acum îți generează profit sau un plan de investiții la care te gândești pentru viitorul tău. Așa cum am menționat, pe zona de relații pot fi începuturi, poate fi clarificarea unei relații, poate fi o iluzie care se dizolvă și în sfârșit înțelegi și realist, îți dai seama că ceea ce ai gândit tu nu-i tot una cu realitatea. Este o întoarcere în realitate și în concret pentru absolut toată lumea, nu doar pentru voi, atunci când Neptun își reia mersul direct. Pe zona de relații, pentru foarte mulți, va fi un prim pas către o nouă direcție, orice ar însemna asta. O nouă direcție mai stabilă, o nouă direcție mai reală, mai concretă. Ne apropiem, să spunem așa, reconectăm emoțional unii cu ceilalți pe parcursul acestei luni.
Poate fi o nouă persoană pe care o cunoști, poate fi o lună în care vrei să faci lucrurile să conteze cu adevărat în familia ta, pentru că ai stat departe de familie prin activitatea profesională sau prin drumurile pe care le-ai făcut, sau poate fi un moment în care să pui totul pe hârtie, să-ți faci bilanțul. O discuție cu partenerul de viață care are un rezultat bun. Poți îndepărta stresul din relația ta de cuplu, din familia ta. O lună de bucurie pentru toată lumea, mai ales că Venus intră, uite, 2 de cupe, intră în Capricorn fix cu o zi înainte de Crăciun. Asta înseamnă armonie. Venus în Capricorn este o energie matură, este o energie serioasă și toată lumea va fi acolo unde trebuie sub o formă sau alta să fie. Poate fi o nouă relație de iubire, armonie în relație, armonie în familie, acolo unde au existat confuzii, unde au existat certuri, unde a existat foarte mult stres, se poate elimina, se poate dizolva, se pot discuta foarte multe, vă puteți împăca, puteți ajunge la acorduri comune. Oamenii se liniștesc puțin. Uite, 10 de monede. Bani, stabilitate, o viață de familie mai bună, armonioasă, poate fi timp petrecut de calitate cu partenerul de viață sau poate fi vorba despre cineva care își face apariția, cineva care este prezent. Își face simțită prezența cineva în viața voastră, fie pentru că este perioada sărbătorilor, fie pentru că această persoană conștientizează și energia este de așa natură încât o împinge către tradiție, către valori, către seriozitate, către maturitate. Poate fi inclusiv o cerere în căsătorie sau o apropiere, o concluzionare a unei relații, trecerea la un nivel mai profund. Și Săgetătorul. Avem luna nouă din Săgetător pe casa a doua, stima de sine, cumva puteți beneficia de respectul și seriozitatea celor din jurul vostru. Este o lună în care tu, familia ta, tu și partenerul tău puteți discuta despre niște lucruri extrem de importante, puteți corecta, puteți regla niște provocări care au existat și în zona intimă și între voi ca și cuplu. Se trasează niște linii foarte clare pe zona de relații, o nouă direcție, un sens, se înțelege sensul. La nivel de plan material, este o lună în care, în prima parte, să spunem, în prima jumătate a lunii, veți lucra mai mult, în timp ce spre sfârșitul anului vă veți relaxa mai mult, veți face lucruri mai relaxante pentru sufletul vostru. Este și timpul să luați o decizie către ce vreți să vă îndreptați. Pentru că acum fie aveți un loc de muncă bine plătit, dar nu vă face plăcere, fie aveți un loc de muncă care vă face plăcere, dar nu este foarte bine plătit. Și cumva această perioadă vă pune în fața unui bilanț pe care îl puteți face cu mult discernământ. Este vorba aici și despre soluționarea unor lucruri care au tot rămas deschise, unor proiecte la care ați tot lucrat de-a lungul timpului, de-a lungul anului, unde puteți vedea niște rezultate concrete pentru a putea face un plan solid în anul ce urmează. Este o pregătire, este o perioadă de introspecție pe de-o parte și de analiză în ceea ce privește resursele financiare, sunt calcule. Vă prinde sfârșitul de an făcând calcule, fie investiți, fie achitați datorii, credite sau vă faceți un plan foarte bun de economii. Aveți sprijin la locul de muncă din partea unor oameni care știu ce fac. De la dolce far niente, să spunem așa, din partea celor din jurul vostru, în această lună veți vedea că toată lumea contribuie mai responsabil la ce se întâmplă acolo. O perioadă în care vă detașați. Așa cum am spus,
La început de lună veți fi foarte activi, posibil să aveți multe drumuri de făcut, dar în a doua parte a lunii veți închide ochii în legătură cu aspectul profesional al vieții voastre și veți spune: acum sunt al familiei, stau cu familia. Posibil unii dintre voi să călătoriți, așa cum am menționat, în interes de serviciu, posibil să vreți să faceți o schimbare, este o mutare, poate fi vorba despre gânduri care vă apasă în legătură cu locul de muncă sau realmente să aveți acum alternative la dispoziție. 7 de bâte. Aveți nevoie de odihnă, foarte mulți dintre voi. Acest an vă ajută să încheiați o perioadă dificilă, ați fost foarte epuizați, foarte implicați la locul de muncă. Regele de monede este confirmat de regele de monede. Asta înseamnă în felul următor: tată, soț, familie sau partener de viață implicat, partener de viață care vine alături de tine la nivel financiar, stabiliți niște lucruri importante. Sau poate fi un loc, sau poate fi un om de la locul de muncă căruia îi poți delega din atribuțiile tale pentru ca tu să începi să fii mai eficient și să te poți odihni. Pentru alții dintre voi este o lună cu o propunere de loc de muncă sau vă vine o idee. Iar la nivel emoțional, fantastic. 3 de monede, justiția, pajul de cupe și împărăteasa. Încheiați anul, să spunem așa, mulțumiți de ceea ce ați realizat. Axați pe iubire, pe lucruri care vă fac plăcere, pe odihnă, pentru că apare ceva bun. Ori vă cuprinde o stare de iubire, de romantism, ori vă cuprinde familia, vă sprijină, ori poate apărea un copil, așa cum am spus, ori vă vine o idee extrem de bună pe zona de afaceri, de antreprenoriat, să faceți ceva. Să deschideți o nouă linie de economii, să spunem, să achitați o linie de credit, să colaborați cu cineva. Sunt colaborări, pot fi semnarea unor contracte foarte importante care aduc profit foarte bun. Pe zona de sănătate, atenție la tot ceea ce are legătură cu aparatul respirator și sistemul endocrin. La zona hormonală. Atenție și la ficat, de altfel. De asemenea, încercați să nu petreceți foarte intens, pentru că s-ar putea să vă obosească, și pe cât posibil să evitați alcoolul. Foarte frumos. Cavalerul de cupe. Un pas înainte. Începeți anul foarte optimiști, un pas înainte către ceea ce vă doriți. Această lună vă aduce un nivel de încredere major pe care nu l-ați mai simțit de foarte mult timp. Ori cineva vă apreciază, este încântat, puteți cunoaște pe cineva sau partenerii voștri de viață vă respectă, vă iubiți, vă reconectați, ori este vorba la nivel profesional, financiar despre ceva incredibil de bun. 9 de monede. Mulțumiți de munca voastră sau se echilibrează ceva la nivel financiar. În sfârșit, nu mai sunt singur în asta. O lună foarte bună. O lună de bucurie, o lună cu o comunitate foarte puternică. Faceți parte dintr-o comunitate foarte puternică sau intrați într-un grup de oameni influenți puternici. Vara. Ce frumos! Avem racul, leul și fecioara. Ce este foarte interesant aici, următorul lucru. Dacă soarele acum apune, pentru voi răsare. Deci sunteți în fața unui început. Acea lună nouă din Săgetător, din casa a doua, activează pentru voi un nou flux al vieții, atât la nivel financiar cât și emoțional. În următoarele 3-6 luni se vor vedea niște rezultate concrete, veți culege niște roade extrem de bune. Vă găsiți sensul. Poate fi o achiziție de casă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Sau ceva ce are legătură cu o moștenire.
Petreceți aceste sărbători de iarnă bucuroși, învăluiți, înconjurați de iubire, cineva vă iubește, să știți, sau se lămuresc niște aspecte importante în relația de iubire, în relația cu ai voștri copii. Puteți vedea cu mai multă claritate care sunt prioritățile reale în această viață. O bucurie, conversații, aveți foarte multe lucruri de făcut bune în această lună, vă bucurați, vă recuperați sau vă simțiți bine la nivel medical. Sănătatea vă permite să faceți multe lucruri bune, uite, nu vă dă bătăi de cap, nu sunt lucrurile scăpate de sub control în această lună. Poate fi o excursie, un drum care vă încântă, o vizită pe care o primiți. Contractual vorbind, un succes, se întâmplă ceva bun, sunteți mulțumiți, vă prinde începutul de an mulțumiți și se schimbă ceva la nivel de credințe. Se schimbă ceva în voi, se schimbă ceva în viața voastră și este extrem de bun. În casa a 4-a, în legătură cu familia, unii dintre voi puteți fi ceruți în căsătorie, alții dintre voi vă puteți împăca, alții dintre voi puteți cumpăra o casă, puteți rezolva. Dacă ați avut complicații în relația cu părinții, puteți primi o moștenire. Este o lună care vă ajută să începeți să construiți un viitor mai bun. Orice ar însemna asta pentru voi. Eu vă doresc să aveți o lună decembrie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, să o petreceți așa cum vă doriți voi și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!